Zi, Eugen, ce pregătim în seara asta? Un cake de nucă. Vom avea nevoie de 5 ouă, un pahar de ulei, Două două pahare, pahare de zahăr, 2 iaurturi, coajă de lămâie rasă, nucă prăjită și 3 căni de făină și praf de praful copt. de copt. Și cum începem? Vom amesteca ouăle, uleiul, zahărul, iaurtul și lămâia, coaja de lămâie. Exact, e o rețetă foarte simplă și la sfârșit ce adăugăm? Ce nu mai rămas? La sfârșit o să amestecăm făina, praful de copt și nuca. Da. Punem pe pauză și vă arătăm imediat ce mai facem. O să pun făină, Puțin câte puțin, da? Da. Nu toată deodată. Și la final? La final o să punem nuca. Ok, continuăm. Bun. Acum vom pune aluatul în tavă. Bun, cu grijă. Și l-am scos. Nham, nham. Ok. Mai tai o felie.